Limita este cerul, despre victoria asupra imposibilului, Costel Pârnău, oameni buni. Eu cred că este mai mult decât o carte aici. Este un manual, cred eu, de reușită în orice condiții ne oferă viața. Și atunci, plecând de la titlul Limita este cerul, povestește-le tu, te rog, așa, ca o finalitate a tot ceea ce am spus, ca să conchidem în mod armonios cum un om fără două picioare, fără o mână, dar nu doar despre asta, ci despre faptul că tu, în condițiile astea, ai ajuns la un nivel cultural minunat. Ai ajuns să fii psiholog clinician care ajută alți oameni, da, la el, la birou, la cabinet, că a reușit să cânte la un instrument și cântând și eu știu ce înseamnă și este o muncă în spate, orice ar fi, da? Toate lucrurile astea, plecând din spate de la copilăria ta, de la absolut toată viața ta, zi de zi, și iartă-mă că vreau să mai dau niște exemple pentru că e important pentru oameni. De la omul care se julește la mână, se înțeapă copilul la deget. Aoleo, ce situații! Domnul Goe. Exact, da? Trăim vremurile domnului Goe în raport cu parenting-ul în momentul ăsta. Dar spune-le oamenilor cum un om care a trecut prin toate experiențele vieții tale afirmă la final că limita este cerul și trăiește așa. Explică-le tu. Limita este cerul oamenilor care ne văd. De fapt, titlul nu se începe cu o negație, dar și vreau să fie nu limita este cerul, ci mintea umană. Și o victorie asupra imposibilului, da, este corectă. A fost o provocare din partea acestei edituri, care mi-a urmărit o emisiune realizată undeva și toate întâlnirile mele și toate predicile mele, așa. Mi-a dat o întâlnire la Centrul de Afaceri din Timișoara. S-a prezentat, m-a provocat, am semnat contractul și am scris personal manuscrisul. M-a întrebat odată cineva recent, l-ai scris cu inteligență artificială? Zic, nu, numai cu inteligență emoțională. Zi de zi, câteva ore, m-am simțit și epuizat, da, ca să mă încadrez în termen. Și plecând de la această provocare s-a născut această carte care conține experiența vieții cu precepte spirituale, filozofice, combinate cu mozaic cultural, cu trimiteri, cu citate și așa, după cum spunea un mare critic de literar de artă pe spate, povestea acestui om ne tulbură, ne uluiește, dar ne și arată lumina cu care să ieșim din camera umbrelor. Am răspuns acestei provocări, am avut și momente când m-am gândit să renunț, apoi iarăși am scris și iată că a văzut lumina tiparului, am avut multe lansări, am înțeles că este cea mai citită carte deja într-un an, peste 3000 de exemplare. Pot să-ți recunosc că am peste 1000 de cărți în bibliotecă și am citit mult mai mult decât atât, dar este o carte de care sunt mândru că va fi în biblioteca mea. Mulțumesc tare mult. Sincer. Personal, doar cu aceste degetele am scris-o direct, cu diacritice, cu nu, las că vine mai târziu, așa, eu cu perfecționistul meu. Și m-am bucurat de faptul, chiar ieri am fost la editură și mi-a spus un angajat de acolo ce cartea pe care am luat-o la lansarea din București, am dat unui băiat care are nu știu ce probleme cu picioarele. De când a citit-o, mi-a spus ce a început să facă, cum a început să-și construiască, cum a început să mobilizeze, cum și-a schimbat viața. Zic, ai văzut, este mai mult decât tot aurul din Ofir cu care mă întorc acasă. Informația, exemplu personal. Este bucuria și aș putea să spun s-a meritat, am reușit, am învins, sunt aici. Mai mult decât atât se poate achiziționa, se poate citi, se citește dintr-o bucată, dintr-o răsuflare. Am gândit-o sub toate formele să fie accesibile și ca preț, și ca scris, și ca da putere de... Chiar așa. Costel și vesele și aslie și te trimite, te trece pe am înțeles de la alții prin toate stările. Și în rest, nu rămâne decât să fie... În rest rămâne doar că faptul că limita este cerul, despre victoria asupra imposibilului. Costel Pârnău, pe care eu sunt sigur că oamenii care o văd acum
ori să o comande, pentru că, repet, este extraordinară. De obicei sunt mai exuberant la final, le spun oamenilor să intre pe Erou pentru Copil, să dea like, subscribe, pe Celebru și Părinte, în partea cealaltă a celălalt podcast, dar astăzi mai degrabă aș vrea să le mulțumesc oamenilor că au stat și au văzut tot ceea ce ai povestit astăzi. Aș vrea să-ți mulțumesc imens ție pentru că ai fost Și aici. îți mulțumesc tare mult pentru invitație, însă vreau să închei un pic așa Tu ai cuvântul de încheiere. apoteotic. Mi-am amintit. Fix pe data de 18 mai, pe când mă aflam pe Machu Picchu, mi-a trimis David, băiatul cel mare, un mesaj. Am plâns. Am plâns în timp ce îl citeam și pentru care îmi spuneam: ești un erou de tată care mă inspiră și mă motivează la fiecare pas. Costel Pârnău, oameni buni, adevăratul erou pentru copii. Nu vă mai spun nimic pentru că vreau doar să vă urez o săptămână minunată, pentru că acest podcast merită să se termine în tăcere și în meditație. Sunt Marius Gheorghiu și vă urez toate cele bune.